Salutare lume și bine v-am găsit la un episod informativ. Vreau să vă spun că eu mi-am schimbat numele, nu mă mai numesc Exodus 249, ci mă numesc Cătă Gaming. Deci să vă arăt. Stați puțin. Intrăm aici. Stați puțin. Mă uitam la X-Slader cu iRafael. Uitați-vă cum este iRafael, dar nu putem să-l criticăm. A spus că are o problemă la webcam. Uitați, mă numesc Cătă Gaming. O să vă las linkul acestui canal în descriere. Și o să ne facem un nou intro. Vedeți, am băgat, revenim în forță, metin 2 euro, server Dragon, am băgat. Avem 3 vizionări, 2 like-uri. Bine. Și de asta v-am spus, mi-am schimbat numele în Cătă Gaming. Și nu vreau să mai port numele Exodus pentru că nu era foarte, nu mă găseau greu. Și mi-au spus toți, schimbă-ți numele și uitați, mi l-am schimbat. Și acesta a fost episodul. La revedere!